Rutina liderului de succes. Se spune că o acțiune repetată 30 de zile creează un obicei. Ei bine, cum pentru îngrijirea tenului avem o rutină, ei bine și liderul de succes are o rutină. Așadar, să începem. Înainte de culcare, întotdeauna să ai recunoștință pentru tot ce ai bun în viața ta și să-ți pregătești ziua următoare cu ce lucruri faine o să faci, cât de energică o să fii și cât de inspirată. Și a venit dimineața. 5 minute de dans, iar la cafea continuăm energizarea cu gânduri frumoase și anume că trebuie să dai X telefoane, că trebuie să faci o întâlnire cu X persoane, că trebuie să iei pulsul echipei și că lucrurile bune o să ți se întâmplă. La cafea gândim pozitiv. La prânz este foarte bine să ai un moment al tău în care să te retragi și să te gândești, să vizualizezi tabloul visurilor tale. De ce este important? Pentru că aceste gânduri pe care tu le ai atrag planurile și oportunitățile ca să se împlinească. Deci, pentru câteva minute, vizualizează-ți tabloul cu visuri, trăiește emoția bucuriei, a succesului, ca și cum le-ai avea, ca și cum ești acolo, ca și cum ai mașina visurilor tale. Imaginează-ți că ești în mașină, că o conduci. Imaginează-ți că ai casa visurilor tale, că ești în ea și cum arată și ce culoare au pernele, canapelele, covorul, șemineul, absolut tot. Și seara, același lucru. Recunoștință pentru ce s-a întâmplat bine în ziua respectivă, pentru tot ce ai bun și frumos în viața ta și, din nou, gânduri faine pentru a doua zi. Pentru că eu îmi trimit energie bună pentru a doua zi, ziua mea următoare va începe cu un plus de energie, o motivație și o inspirație. Idei faine și succes vă doresc! Nu uitați să-mi dați inimioare dacă v-a plăcut acest video.